Dead angel. I'm a fallen angel. I love this place. Oh my God, this is my family, this is my people. We're having a good time, and between Jack Daniels and your food, we're good. Ei, 1-2, ce frumos e aici la noi. Hai că s-a mai schimbat un pic aranjamentul aici pe scenă. Sunt foarte multe instrumente, e firesc să fie așa, pentru că avem muzică. Astăzi Cargo va veni alături de noi la ora 20. Avem și mulți alți invitați, o să vorbim despre ei la momentul potrivit. Dar în primul rând aș vrea să vă spun bună după amiaza, dragii mei, dragele mele, doamnelor, domnilor, bunicuțe, cine vine? Toată lumea, copii, toată lumea e binevenită. Începem International Tattoo Convention 2023. Eu sunt Andrei, hei, și o să fiu și astăzi împreună cu voi. Mă bucur foarte tare. Vom avea și niște concursuri. Să nu ziceți aia că unde e ursul să înceapă concursul, că nu e frumos. Avem alt fel de concursuri. Cineva la un moment dat, mă rog, uitându-mă așa în programul desfășurător, am văzut că avem un concurs de fluierat după gagici. Ați aplaudat, n-ați fluierat? Nu știu, cred că n-ați putut să vă mai concentrați din cauza asta. Aplauzele pentru Kenia și Daniela! Can you tell us a bit about yourself, please? Oh my God, how much time do you have? They call me Leo Lucifer. I do really scary tattoos, and I come from hell. How can I help you? And do you enjoy the convention so far? Absolutely. I've been to Bucharest before. I love it out here. Costi is good friends. I do this for 29 years. This is my family. This is my people. We're having a good time. And between Jack Daniels and your food, we're good. Thank you so much. Bună, Ana, sunt un tatuator din Cluj-Napoca, mă numesc Mariu Jucan. Și ce stil de tatuaje preferi? Prefer un stil realistico-magic, pictural. Adică îmi tatuez cumva propriile picturi. Asta e foarte frumos. Poți să ne spui ce ți-a plăcut cel mai mult la convenția asta? În primul rând, numărul mare de oameni interesați de tatuaje și de artă care au fost prezenți, apoi numărul mare de artiști prezenți și faptul că am putut să-mi aduc colegii să pictăm împreună. Cum au interacționat oamenii cu picturile tale? Majoritatea au fost surprinși și eu am fost surprins până la urmă. Nu mi-am dat seama că pot să lucrez așa de mult. Și mi-a plăcut să interacționez cu copiii, mai ales cu admiratorii de artă. A organizat Costi o convenție incredibilă. Îți zic, am mai fost pe la multe convenții, crede-mă, dar cred că în București e una din cele mai reușite din Europa. Oh, mulțumim, asta e foarte frumos. Și zic că nu zic doar așa că e Costi, chiar e. E atmosferă faină, show-uri faine, nivelul de tatuat e foarte înalt și merită să vii cam în fiecare an, 100%. Și ai un stil anume de tatuaj pe care îl preferi? Da, eu prefer realistic și eu fac realistic, black and grey și color, dar totodată prefer și stilul tradițional. Amândouă total diferite, dar ce e bine făcut, e bine făcut. Yeah, it's really good, and I've seen lots of friends that I haven't seen for a long time with COVID and all this stuff, and yeah, it's amazing. I have a good time. Oh, that's amazing. And what style of tattooing do you prefer? I tattoo realistic. I used to tattoo black and grey in color, but for the last few years I concentrated on black and grey realism, and that's what I do. And probably most of the convention here is that's why I like it so much. It's a lot of realism and a lot of amazing artists. Extraordinar ca de fiecare dată. Abia așteptam să vină iarăși convenția de la București. Este un eveniment minunat. De ne reîntâlnim toți, lumea află ce se întâmplă cu tatuajele, viața noastră, pot veni aici să se tatueze. Deci e un eveniment de neratat. Minunat. Și poți să-mi spui ce stil de tatuaj preferi? Realistic. Mie îmi place cel realistic și asta îl fac. Și puțin despre tine?
Sunt tatuatoare în Constanța, tatuez de 16 ani și îmbrățișez cu drag această meserie și i-am adus cu ocazia asta și pe copilașii mei pentru prima oară. Da, vreau și ei să vadă și chiar sunt fascinați de ce au văzut aici, să-mi vadă colegii, prietenii, este o lume minunată. Can you tell us a bit about yourself? Myself, I'm the dead angel. I'm a fallen angel because, in fact, in Colombia we use both last names from your father and from your mother. So it's a coincidence because my two last names is Angel Guerrero, which means angel warrior. So I'm a fallen angel, an angel warrior. That's so beautiful. And how do you enjoy Bucharest? I love this place. I don't want to turn to Italy. I swear this is the best convention ever. Funny, good friends, good people. You did a great job, an amazing job. We made a great show. The body suspension show was amazing. Really amazing convention. Thanks to Kosti. Kosti is a great teddy bear. Thank you so much. Oh, you're welcome. Scena Convenției din București am reușit să o facem, să trecem de la numere de, uite, de aer, show, de spectacol din asta pe cerc, la bară, dans la bară și toate cele, la concerte. Deci a fost un spectacol total. N-am cum să omit pe băieții de la Fără Zahăr care au venit, au fost un pic stinghieri, că nu știau ce se întâmplă de fapt într-o convenție de tatuaje și se speriau, bă, ce o să fie, cum să reacționeze publicul și chiar spre uimirea lor, publicul a reacționat foarte fain la show-ul lor, la concertul lor. Eu sunt Bobby Ducan, relații cu publicul, nu am voce, că am sunt om la voce. Mulțumim frumos echipe tehnice. Mulțumim domnului Costi că ne-a chemat. Am încercat cumva ca în fiecare an să mixez muzica de pe scenă, pentru că nu numai hip-hoperii se tatuează sau numai rockerii se tatuează. Avem din toate genurile muzicale clienți în salonul de tatuaje, așa că am încercat să acopăr cam toate genurile. Am avut pe Glens pe scenă cu hiturile lui pop, am avut STH-ul, muzica Irish cu băieții de la Surfish Murphy, o trupă de romani unguri cu muzică irlandeză. E o muzică live care nu te face nimic altceva decât să te simți bine și să vrei să bei o bere. Am avut pe băieții de la MBP, au venit un pic, au mixat un pic de metal spre industrial, am mai băgat un pic de energie în publicul care era sub acele artiștilor. A fost frumos, consider eu că a fost un show complet pe scenă și vorba multor artiști o să fie greu de egalat în ediția viitoare ceea ce s-a întâmplat în ediția asta. Rămâne de văzut. Am spus de Cargo? O cânta sâmbătă Cargo. Nu știai? Ai pierdut ceva fain. Un show care n-am cuvinte. Ce s-a întâmplat acolo Cargo a fost ca o mare familie. Băieții de la Cargo au fost și premiați cu discurile de aur pentru că au fost ambasadorii proiectului umanitar Music for Humanity, au promovat la maximum acel proiect umanitar și au meritat discurile de aur din punctul meu de vedere. Mă bucură faptul că cu acel proiect am ajutat, cred că, peste 900 de copii, am ajutat un adăpost de animale să reconstruim de la zero. Toate astea, în special prin prietenii de la Info-Humanity. O să le ofer discul de aur pentru promovarea Music for Humanity. Așa că trebuie să invităm pe Cargo pe scenă, ca Costi le-a pregătit special, ei le merită cu adevărat. Sunt niște oameni extraordinari, niște prieteni senzaționali și până la urmă despre asta este rock-ul. Nu, ba da, despre prietenie și despre lucruri bune și frumoase. Rock-ul e despre prietenie, nu despre tablouri și despre discuri de aur. Până la urmă nu trebuia să se știe chestia asta, o facem pentru că dorim să facem și pentru că și simțim că putem face mult bine cu atât de puțin efort, pentru că e puțin efort din partea noastră. E foarte mult efort din partea voluntarilor, care vă știți voluntari, să vă dea Dumnezeu sănătate. Puteți să ne cumpărați banii, 100% merg către o cauză umanitară, da?
nimeni nu oprește nimic. În primul rând e o familie numeroasă. După cum ați văzut, sunt artiști de calitate maximă, nu așa, fără improvizații. Tattoo Convention București e unul dintre cele mai mari, din câte știu eu, cel puțin din Europa. Aseară a fost, chiar vorbeam cu colegii, a fost un concert special. Cred că ăsta e cuvântul. O să vă opresc. E foarte... Seara bună București! Am trăit prima oară după ce m-am suspendat, a fost așa ca și cum am ieșit din corpul meu, pot să zic my higher self, care s-a uitat la mine și a zis că felicitări, poți fi mai mult. Fapt, cum poți să ajuți oamenii, cât de mult poți să-i vindece, să-i emoțional, spiritual, tot. Cât de mult poți ajuta oamenii, sincer, mă surprinde mereu. Aha, și cum crezi că se manifestă toată chestia asta? De ce oare se întâmplă? Că e interesant. Sunt sigur că nu trebuie să te gândești foarte mult să știi la chestia asta, trebuie să te rog, sigur. E un soi de terapie prin durere ce facem noi și atunci creăm un safe space pentru oameni, evident nu aici pe scenă, că avem public, noi chiar intim și așa mai departe, în care să poată să experimenteze genul de durere, să vadă că pot trece peste și că nimic nu îi împinge la final. Și cu asta ne jucăm noi. Cu ghilimele de rigoare, desigur. Da. Am înțeles, deci practic îți rescrii cumva sistemul valoric. Faptul că simțind ce este cu adevărat durerea, știi să apreciezi mult mai bine partea bună. I'm coming from Italy. We are coming from Italy. And do you enjoy the convention so far? Was a beautiful convention, beautiful people. We enjoy it so much. Thank you so much. Hello, can you tell me how you enjoyed the convention so far? This convention is one of my favorite convention actually. Very good atmosphere, you feel always like at home here. Bucharest is the best convention in the world. Thank you. And do you have something special that you enjoyed in this convention? What I recognize comparing to previous years, the level of the artists gets really high, so it's really fun to watch. And a lot of cool works, young artists, so the level growing. It's very cool to see. Do you have a special style of tattooing that you prefer? No, it's so many amazing styles, so I cannot choose only one because it's a lot of cool ones today. Thank you so much. I love it. I love it, this convention, because I think the place and the people, like so everybody's so open and everybody is so good persons. Sorry, my English is not so perfect.
for me, the special thing for here is the personality thing. So I really love that place because nobody make, you know, it's not have an artistic. I don't know the name for this. Yes. I really love it. Thank you so much. Thank you. Sunt român, dar lucrez în UK, Sheffield, famous tattoo Sheffield. Ce stil îți place cel mai mult să tatuezi? Îmi place să combin abstract, brushstrokes cu părți realiste, mai mult brushstrokes. Îți place aici la convenție? Da, pot să spun că e convenția mea de suflet și vin cu mare drag de fiecare dată. Mulțumesc frumos! E o convenție super nice, colorată, plină de oameni faini, super show-uri. Da, nice. Ce-ți place cel mai mult să tatuezi? Băi, cel mai mult îmi place să tatuez new school, dar și avantgard. Black and Grey mai puțin, pentru că mă simt constrâns și limitat de tehnică, dar tot timpul caut ceva care să mă pună în postura de autodepășire. A fost ceva special care ți-a plăcut la convenția asta? Sincer, nu prea am avut timp să mă uit la toate tatuajele. Majoritatea tatuajelor de aici sunt incredibil de buni și cu lucrări fenomenal de frumoase și complicate și vizual eye candy, pot spune. Super artiști. I'm Dimo, I'm coming from Bulgaria. I live in Germany, my shop there. And convention this year was really good. I really enjoyed it, was amazing, and I hope next year to be even better. Was something that you really enjoyed specifically in this convention? I enjoyed the vibe of the people, was amazing because we have a lot of people, really friendly, everything was perfect. Thank you so much. Îmi place că a revenit atmosfera asta după o perioadă de lipsă. Cred că tuturor ne-a lipsit convenția de tatuaje, pentru că este nu numai despre arta asta corporală, este despre socializare, este despre a te întâlni cu prietenii, de a sta la o vorbă, în jurul unui pahar cu apă, evident, sau cafea. Și regăsirile astea sunt sarea și piperul evenimentelor de genul. Surprised because we meet with a lot big artists from the tattoo from Romania, and we enjoyed together the time. Was really amazing. The organization and everything, art, exposition, performance was amazing. Was really crazy. The food is fantastic, or was fantastic. The organization was very well done. The shows were amazing. It was very interesting. Lots of different stuff. Music was good. The artists were great. Location is of course fantastic. Yeah, and the mood was also very good. So yeah. Sunt foarte fericit că s-a reluat evenimentul, mi se pare atmosfera extraordinară, faptul că am revenit după aproape 5 ani, aveam oarecare emoție, eram curios să văd cum se derulează, dar văd că spiritul s-a păstrat, comunitatea este închegată și asta mă bucură foarte mult. Am avut cerințe frumoase, am făcut tatuaje mișto, ne-am întâlnit cu prieteni, cu oameni noi pe care i-am cunoscut. A fost extraordinar, exact așa cum mă așteptam. My name is Ray Pentagram from Pentagram Tattoo in Israel. Yeah, I'm doing great. I really having a good time here.
It's a great convention. This is the second time I come here. I was here 4 years ago, just before COVID. It was amazing. And now I'm having a really, really good time. Thank you. And how do you, what style do you tattoo? I usually do black and gray, realism, dark, biomech, all around. And what is your favorite? I love all of them, yeah. It depends on the client, it depends on the location. Sometimes I do freehand, sometimes I work by a reference. So I love all of them. Thank you so much. Thank you. It was amazing for a beginner tattoo artist, for me to sit and just watch him and just see what he does, the way he builds his spot and the way he freehanded and covered the tattoo. It was absolutely amazing. And just being here in the convention, the vibe here, the Romanian people are amazing. It was very warm and happy. And hopefully next year I'll be here as well. My name is Yalsi. I'm really having a great time at the convention. This is my third time at the convention. And what style do you prefer in tattooing? I like all styles. I respect and like all styles. Same, I collect from all styles. Now I always have a good time. I always enjoy being here and seeing the great work and enjoying the different parts. At least this is the first time I come to this palace. So last time was in another one. So. Nice. Thank you so much. Hello everyone, my name is Sushi. It's my third time in Romania. I really like this country. My first time is 2018 and the second time is 2019 and 2023, right? It's my third time. Every year I come here, a lot of culture. Yeah, put my heart. And you come here with what exactly? Actually, I do the trophy. What's best trophy? Oh, it's on stage. Yeah, I do the best trophy. Yeah, also, first 2018 and 2019, and also this year I made the three times best trophy for this convention. It's my great honor. That's lovely. I really respect the history about the Decibel. Yeah, when the Corti showed me the poster, I asked him, "Who's this? Why you put skull, half skull and half human face?" He told me it's a Decibel. It's a really power ampere in our country, in our history. I said, "Oh, what? Let me check the history." When I check the history, I really respect this ampere. Yeah, I really respect this history. So I made lots of jewelry about this history. De trofee am lucrat anul ăsta din nou cu Zushi din China pentru Best of Show. Am făcut matrița și 3D-ul le-am făcut aici după ideile după un desen al meu în București. A fost trimis pe China. În China mi s-a trimis macheta, după care am lucrat la ele toată vara. Am ținut morții să avem o ediție legată de Decibel. Nu vreau să mă duc în tradiționalismul la pur românesc, așa, am combinat cumva jumate de craniu, jumate dac. Au și niște trofee minunate, zic eu. Chiar da. Iar trofeul de Best of Show, Zushi iară s-a întrebat pe sine. De la MG Collective, oggi poartă tatuajul Mickey Mouse, locul 3. Felicitări!
de menționat și mă bucur că am reușit să o am alături pe Roxana, care a venit să reprezinte Muzeul Civilizației Dacice și Romane din Deva. Ne unește o pasiune și aceea pentru tatuaj. Sursele mele, eu am norocul să fi găsit specialiști din Europa care au avut contact direct cu descoperiri gen Ötzi, faimoasa mumie descoperită în zona europeană, sau cu Ice Maiden, prințesa de la Ukok, despre care vom vorbi un pic mai încolo, din zona Siberiei. Deci am avut șansa, bafta, dincolo de Lars Krutac, să intru în contact cu arheologi de la Ermitaj, din Europa, din care se ocupă pe problema asta și au intrat în direct, ca să zic, contact cu obiecte. În România... Le-ai văzut? Nu, pe viu nu le-am văzut, dar va urma. Da, abia așteptăm să ne povestești după ce se va întâmpla și asta. Legat de asta, unde sunt cei mai mari specialiști? În Europa, în Asia, în America? Acum, dacă îi să luăm trendul la ora actuală, este America, pentru că Lars Krutac vine de la Smithsonian Institute de la Washington, dar să știți că Europa merge puternic sau ajunge puternic din urmă și să ne lăudăm. Pe teritoriul nostru sunt cele mai vechi mumii tatuate descoperite până la ora actuală. Pe teritoriul nostru european. European și este european la granița cu Asia, în zona munților Altai, de unde vine și prințesa de la Ukok. Deci noi, practic, le oferim tuturor, întregii lumi, cele mai vechi informații despre cum se practica acest tatuaj. Și vă garantez că are o vechime de aproape 15.000 de ani. Când vin aici și chiar e foarte, foarte mișto. Probabil, nu pentru că sunt român, probabil cea mai frumoasă convenție la care am fost. Mulțumim! Este într-adevăr foarte frumoasă. Poți să-mi spui puțin despre ce stil anume de tatuaj îți place să tatuezi tu cel mai mult? Ce anume îmi place sau ce tatuez eu? Pentru că, să zicem că îmi plac toate stilurile, dacă sunt făcute bine, dacă sunt frumoase. Ce fac eu? Eu fac să spunem, un black and grey, un pic dark, câteodată cu un pic de roșu și cam mai ar fi. Da. Nice. Mulțumesc mult! Am făcut o colaborare cu Mircea Stamen, care vine din Olanda, și vom face un contest la Best of Collaboration. Succes! Mulțumim mult! Can you tell me a bit about yourself? Where are you coming from? ¿Puedes decirle algo sobre ti, de dónde vienes? Sí, vengo de Tenerife, de Canarias, está en España. Un archipiélago de 7 islas, muy pequeñito, pero que se vive muy bien y se trabaja muy bien y muy a gusto. De ahí venimos. He comes from Tenerife, that is a little island that is north from Africa, from Spain. It's a 7-island little town, kind of, yes. And then he's from there, and they live really nice out there. How do you enjoy the convention so far? And if you can tell me what is your favorite style of tattoo? Okay. ¿Cómo te ha parecido la convención hasta ahora y que si puedes decir tu estilo favorito de tatu? Pues la convención muy bien, la verdad que mucha gente, muy buen rollo, muy familiar. Mucha fiesta y muy buenos artistas, que eso da gusto verlo. He ido a muchas convenciones y esta se la ve muy grande y que se mueve mucho arte. Y mi estilo, la verdad que no sé definirlo muy bien, pero dejémoslo en surrealismo abstracto o algo por ahí. Estoy todavía encontrando un estilo. I really enjoyed the convention. I think it's such a really nice place with a lot of good vibes and a lot of party and nice people around. He doesn't really know how to define his style, which is his favorite, but he could say something like as abstract realism, kind of with some color of it, and he's trying to find it yet. Thank you so much. Thanks to you guys. Da, îmi place foarte mult. Este prima dată când nu lucrez la o convenție de tatuaj din București și chiar mă bucur de atmosfera de aici. A fost ceva anume care ți-a atras atenția, ți-a plăcut în mod special? Da, a fost. Anul ăsta nivelul de tatuaj mi se pare exagerat de bun.
mă bucur că în final văd ceva extraordinar ce se întâmplă în România. Și poți să-mi spui puțin despre care stil îți place cel mai mult? Păi mie nu prea îmi plac stilul normal, aici aveți foarte mult realism. Mie nu-mi place realismul, dar apreciez foarte mult. Este la un nivel foarte ridicat. Eu cred că ne-am dus undeva foarte departe. Ok, mulțumesc frumos! Poți să-mi spui puțin despre cum ți se pare convenția? Foarte, foarte tare. Cred că e cel mai tare an până acum. Am mai fost la mai multe ediții și cred că e una dintre cele mai mari din Europa, sincer. La ce artiști sunt acum, sper să iau încă un trofeu astăzi. Foarte frumoasă, locație foarte tare, mulți artiști foarte buni, piese foarte originale, chiar mi-a plăcut foarte mult. Cum a fost organizat tot, superb. My name is Ivan, I'm coming from Bulgaria and I'm an insect collector, maybe one of the biggest collectors in Bulgaria as well, and I'm here in Bucharest Tattoo Convention presenting my art, as you can see. How do you enjoy this convention so far? I enjoy the convention so much. I used to participate before as well, but was with my another business. The convention is great. I hope it will never stop again as before for 4 years. So I hope we have it and see you next year again as well. Bună, poți să-mi spui cum te simți la convenție? Cum mă simt ca de fiecare dată, este a 10-lea an. În 2013 a fost prima oară când am venit aici și acum este în 2023, după 10 ani, sărbătorim 10 ani de zile. Și a fost ceva preferat la ediția asta pentru tine? Preferat la ediția aceasta, fiecare ediție este tocmai, parcă, deci piața crește când o observi de mic, când crește ușor și acum 5, 6, 7 ani nici nu era pe piață, ce au făcut convențiile acestea și mai ales Costi cu convenția aceasta, fenomenal, deci fenomenal, mii de oameni, ceea ce îți dai seama că crește de la an la an. Deci primele convenții erau într-o cameră, deci nu poți să-ți imagina, știi, într-o hală, și acum la dita mai în palat, am ajuns în palat, deci ce au ajuns tatuajele în ziua de astăzi e fenomenal. Deci pentru mine toate chestiile sunt preferate, absolut toate. Dar stilul de tatuaj, ai unul preferat sau tot așa? Stilul de tatuat, mie îmi place personal, nu știu ce să zic, e așa. E un conglomerat așa în capul meu. Normal că îmi place și color și shading-ul, deci nu e... N-am ceva... Realistic îmi place cel mai mult stilul, dar n-am ceva anume. Mulțumesc mult! Cu dragă inimă, cu drag. Partea preferată ar fi că s-a făcut din nou la București după atâta timp. Doar simplu fapt că s-a făcut din nou la București și cred că asta este partea preferată în momentul de față, ce pot să-mi înregistreze creierul. În rest, partea preferată ar mai fi că au venit foarte mulți artiști buni. Și da, asta este un plus mare pentru convenția de la București. Și ar mai fi o parte preferată, să zic că lucrările au fost excepționale. Da. De fapt, asta cred că e primul, cu asta încep. Prima este că au fost niște lucrări excepționale și mă bucur mult că artiștii români sunt din ce în ce mai buni. Tocmai s-a încheiat cu ediția cu numărul 11 a Convenției Internaționale de Tatuaje din București. Nu am apucat să facem interviu în timpul convenției pentru că a fost foarte aglomerat. A fost foarte greu în acest an pentru că sper că nu s-a observat treaba asta, dar echipa a fost destul de restrânsă. După 4 ani de zile de pauză a fost destul de greu să ne repunem pe poziții. Cu ocazia asta mulțumesc chiar echipei noastre de la Salon Next Level Tattoo pentru că au dat dovadă de spirit de grup. Roxana, lui Maria, bineînțeles, care au fost drepți și au tras multe. Mie mulțumesc, vorba lui Eminem, sau nu Snoop Dogg, cine a fost? Eu mulțumesc mie că am reușit să supraviețuiesc după aceste zile. Cred că cea mai mare provocare a fost emoția asta a revenirii de după pauză, 4 ani de pauză și-au spus cuvântul și chiar nu aveam de unde să știm la ce să ne așteptăm. Eu zic că cel mai bun semn că e prietenul meu, se înțelege bine, știi artiștii, știi publicul, este faptul că la momentele lor, atunci când artiștii erau la treabă, pe scenă,
Oamenii erau în fața scenei, aplaudându-i, ascultându-i, minunându-se, șocându-se, sau alte activități din astea emoționale pe care le trăiește publicul în fața scenei. Deci, bombă! În Convenția de la București, cele mai mari provocări mi se par cele cu instalarea standurilor și împărțirea lor per artist. Este greu la un eveniment privat, personal, să-ți gestionezi invitații, dar la convenție este triplă problema. Dar ne-am descurcat de fiecare dată, chiar dacă avem timpul limitat de câteva ore până la montarea lor. Artiștii care au participat în anul acesta au fost wow. Te uitai la tatuaje și mi se pare că a fi membru în juriu la o convenție atât de mare, mi se pare cea mai grea treabă pe care o poți avea. N-am ce să comentez la oamenii care au fost în juriu. Pancio, James... Nu pot să n-am ce să comentez. Niciodată n-aș putea să comentez un juriu, niciodată. Este momentul în care, din punctul meu de vedere, momentul în care te duci într-o convenție și ți înscrii o lucrare în concurs, da? În momentul ăla, tu e ca și cum ai semna, dom'le, eu mă las judecat de acel juriu. După aia nu poți să fii comentarii, pentru că tatuajele sunt în primul rând și primul rând foarte subiective. N-ai cum, nu este o cursă, să nu antrenat primul sau antrenat al doilea, n-ai cum să... Nu există valori tehnice pe care să... Da, fiind o operă de artă, o piesă artistică, e foarte greu de judecat corect și așa că lași în mâna lor să te judece. Este simplu. În momentul ăla ai semnat că te lași fără să comentezi de ce decid ei, nu? Și în juriu erau niște Pancho, James. N-am ce să comentez, Doamne ferește. Ca și artist e bine să vii oricare ți-ar fi nivelul, e bine să mergi la convenție până la urmă, pentru că tu acolo deja, fiind înconjurat de atât de mulți artiști buni, deja dai mai mult din tine. Când ești la salon, ești oarecum limitat, eu tot timpul am fost de părerea asta. Mergi undeva într-un guest spot, mergi la o convenție mai ales, dai mai mult din tine. Sunt chestii care o să te surprindă la un moment dat și pe tine personal ca artist. Doar atmosfera aia o să te motiveze să dai tot ce e mai bun din tine. Deja dacă privești, în special la București, ce juriu a fost în convenție, deja știi că ți-e rușine, adică dacă mergi cu un tatuaj prost, nu-l mai bagi pe scenă, pentru că știi bine cine o să ți-l privească. Păi având în vedere că vin de la ediția 5-a, mi se pare, asta a fost a 11-a, nu? Și am sărit 2 ediții, pentru că a fost pandemia. De la ediție la ediție s-a ridicat ștacheta maxim. Asta oricum le-am trecut pe toate. Deși m-am speriat inițial că artiștii sunt foarte mulți pe becul greu, au fost foarte multe tatuaje color, ceea ce m-am bucurat. Pentru diversitate, pentru competiție a fost foarte bine, foarte strâns. Și mă bucur enorm că artiștii români au progresat atât de mult și au ridicat ștacheta, încât sunt tare curios ce se va întâmpla la ediția următoare. Cred că a contat foarte mult în asigurarea organizării evenimentului, experiența din anii trecuți. Și încă un lucru care a contat foarte mult este implicarea publicului și implicarea artiștilor, care cumva și-au dorit foarte tare, cel puțin așa a apărut, că parcă fiecare a dorit foarte mult să fie acolo anul ăsta și nu știu, cred că de aceea a ieșit atât de bine evenimentul anul acesta. Tatuatorii sunt prieteni adevărați. Și asta cred că este cea mai frumoasă lecție pe care e bine să spunem tuturor și e bine să mergem mai departe. Pentru că cu cât ești mai bun prieten cu mai mulți oameni, cu atât ești mai fericit. Fiind cu adevărat prieten. Iar, ceea ce am spus eu mai devreme, băieții ăștia, ta, prieteni adevărat. Vă pupă tata aia, MC-ul. A fost un succes, spun eu. A fost super aglomerat. Artiști 1 și 1. Mă bucur că ediția asta... Îmi propusesem de fapt ca în ediția asta o ediție de revenire să aduc mult mai mulți români de tura asta. Deși am avut o grămadă de cerere de la artiști străini, am încercat să umplu standurile cu foarte mulți artiști români. Bineînțeles, profesioniști, 1 și 1, cum am spus, ca să facem o competiție foarte strânsă. O evoluție am văzut atât în tatuajele prezente în cadrul convenției, cât și numărul mare de vizitatori care au trecut pragul convenției, să zic. A fost o convenție la care am purtat cel mai puțin căști.
Asta zice ceva, zic eu. Călătorind la diverse convenții de tatuaj, am văzut că este un minus, într-adevăr, mare cu mâncarea și am vrut să aduc ceva special, cu totul special. Au fost băieții de la Rock and Smoke, după care pe seară l-am avut la after party, l-am avut pe maestrul Radu Zărnescu, care ne-a gătit ceva uimitor. De fapt, ne-au gătit cu toții ceva uimitor, pentru că, într-adevăr, nu cred că s-a mai pus cineva de mâncare și a fost un deliciu total, zic eu, vita aia, aoleu. Fiecare eveniment aduce ceva nou și din fiecare eveniment învățăm și sper ca pe viitor să nu ne mai lovim de problemele de care ne-am lovit anul ăsta. Da, cam atât, nu știu ce să zic la asta, pentru că de fiecare dată pare greu atunci, zilele acelea par grele. Da, provocări noi și... da, e greu, dar e frumos. Cel mai tare moment, momentul în care eu mi-am făcut matching tattoo cu Costi, da? Deci am tatuaj cu șeful, nu cu șeful, suntem șmecheri, așa cum crede toată lumea. Și toată convenția a fost normal, îți dai seama. Da. A fost mișto, a fost foarte mișto. Când am cântat cu maestru Costică împreună cu Cargo pe scenă, deci asta a fost apoteotic, a fost grandios, magnific. S-auzea Costică? Costică cântă bine, Costică trebuie să-ți facă timpul. Nu mai spuneți nimic. O convenție plină de artă, pe piele, pe pânze, pe scenă. Am avut artă peste tot. Mulțumim foarte, foarte, foarte mult pentru aceste momente. Dacă ploaia s-ar opri, sincer n-o să mai cadă lacrimi, stele n-ar răsări, nu mai veni. Supărat sunt, Doamne, iar stau în cârciumă să-mi leg amarul. Vreau și te aștept până la Hai, Costi! plouă încet, încet, plouă și-mi este dor de ochii tăi străbuni, îmi-e dor. Încet, încet, plouă și-mi este dor să mor, îmi-e dor. Că se încheie cele 3 zile ale Convenției Internaționale de Tatuaje București 2024. Mulțumim foarte, foarte mult tuturor celor care au făcut parte din acest eveniment. A fost absolut incredibil. Mulțumim artiștilor, mulțumim publicului, mulțumim celor care au urcat pe scenă, mulțumim vouă. Ne vedem la anul, deja ne-am organizat. International Tattoo Convention Bucharest, ediția a 12-a, 20, 21 și 22 septembrie, Berăria H. Ediția cu numărul 11. Bye bye, la revedere!